deja prezentate după transport locativ comunal și domeniul tineret completare. Mulțumesc! Bună ziua! Doamne Stasevic, îmi cer scuze. Eu propun să dedicați o limită de timp pentru aceste întrebări, ca să nu se întâmple că așa anul trecut, când am mai ajuns să discutăm. Ok, de acord. Deci, ținând cont de faptul că sesiunea, de fapt, a fost anunțată pentru în exclusivitate ca beneficiare copiii sau pentru educație și protecția copilului, am rugat colegii care vin suplimentar să fiți foarte succinți și colegii sau persoane interesate din sală, la fel să fie foarte succinți în expunere, întrebare, la necesitate se mai pot utiliza și instrumentele de chestionare sau întrebare în scris. Mulțumim tare mult! Jumătate de oră cred că reușim toate trei, sperăm. 10 minute transportul, 10 locativ comunal și ar fi 10 de completat tineretul. Mulțumesc! Bună ziua! Mă numesc Mihai Hibitale, șef de Direcție Transport Public și de Comunicații. Prezentăm atenție dumneavoastră perspectiva bugetului care urmează să fie aprobat pentru anul 2022. Vreau să menționez că pentru Direcția Transport a fost propus pentru examinare și aprobare un proiect majorat, un proiect de buget majorat cu aproximativ 20% comparativ cu anul 2021. Dacă o să verificați și o să priviți acel buget aprobat anul precedent, o să vedeți că sunt categorii de linii bugetare care au fost majorate considerabil. Și anume mă refer la compartimentul construcție și reparație capitală a străzilor, care pentru anul viitor se propune a fi de aproximativ 570 de milioane de lei. Pentru activitatea întreprinderii municipale, parcul urban de autobuze, se propune finanțare de 366 de milioane de lei. Pentru regia transportului electric se propune finanțare de 490 de milioane de lei. Întreprinderea municipală ex-drupă, mă refer la domeniile de responsabilitate și de activitate, se propune a fi finanțată cu 555 de milioane de lei și domeniul de activitate a întreprinderii municipale Lugdiec se propune a fi finanțat cu peste 146 de milioane de lei. În cele ce urmează, vreau să mă refer la construcția și reparația capitală a străzilor. După cum vedeți, este o majorare de peste 17%. Vreau să atrag atenție că aceste obiective au apărut în anul curent. Un nou obiectiv și unul de foarte important pentru noi este lucrările de reabilitare a străzilor centrale și modernizarea iluminatului public în centrul municipiului Chișinău, strada 31 August, Ghina și Alexandru cel Bun. Este o finanțare de 219 milioane de lei. Este acea finanțare care a fost semnată contractul de începere a acestor lucrări, finanțat de BERT și BI, inclusiv cu cofinanțare asigurată de către Primăria Municipiului Chișinău. Totodată urmează o continuare a lucrărilor de utilități pachet 2 în cadrul proiectului BERT-BI și anume compartimentul de responsabilități asumat de către Municipiul Chișinău pe pozarea rețelilor necesare pentru a fi posibilă exploatarea și dezvoltarea ulterioară a serviciilor de prestare de livrare a apei potabile, a serviciilor de canalizare și, în ultimul rând, de telecomunicații. Următorul obiectiv care se propune pentru a fi inițiat este reparația capitală sau și construcția străzii Mesager. Aici avem un proiect executat și la ora actuală este în proces de revizuire sub aspect de costuri, deși, de fapt, anul curent avem o creștere considerabilă la costurile pentru materialele necesare în construcția și executarea lucrărilor pe acest tronson. Această lucrare se va efectua, sau bine zis, revizuirea proiectului se va efectua pentru toate proiectele care urmează a fi executate în anul următor. În special mă refer la podul Mihai Viteazu, care de asemenea a fost expusă în repetate rânduri și nu a fost nicio solicitare cu privire la inițierea lucrărilor de reparație acestui obiectiv.
În ultimul rând vreau să atrag atenția și la inițierea lucrărilor de reparație a străzii industriale. Acest obiectiv la ora actuală este în proces de proiectare. Mai bine zis, practic, anul curent a fost dedicat lucrărilor de proiectare pentru acest obiectiv. N-a fost finalizat și sperăm în primul trimestru anului viitor să fie finalizată, după care vom demara lucrările, procedurile de licitare a lucrărilor pe acest obiectiv. Vreau să atrag atenția că acest obiectiv este împărțit în două mari obiecte de investiții, anume parte de drum și construcția unui pod care va conecta strada industrială cu strada Transnistrie. Nu în ultimul rând, vreau să continui cu lucrările de construcție capitală și prelungirea liniei de troleibuze pe strada Mircea cel Bătrân în conexiune cu strada Bucovinei. Pentru acest obiectiv avem planificat 90 de milioane de lei. Acesta este de asemenea un proiect care ne-l propunem și el va fi multianual și are ca obiectiv reconstrucția practic de temelie a conexiunii și a continuării bulevardului Mircea cel Bătrân până în conexiune în strada Bucovinei. Va fi păstrat acel aspect de continuitate a străzii, a bulevardului Mircea cel Bătrân, cu acea alie care o avem în mijlocul străzii și inclusiv cu construcția căilor pietonale, care desigur vor avea continuitate până la finele acestei străzi, care urmează să demareze lucrările în anul viitor. Proiectarea podului din strada Ismail, de asemenea, este un obiectiv important și critic de a fi inițiată sub aspect de proiectare, din simplu motiv că în cadrul evaluării care a fost efectuată pentru cele mai importante obiective, și anume a podurilor din municipiul Chișinău, s-a constatat că podul Ismail este de asemenea într-o stare de exploatare avansată și necesită o intervenție cât de rapid posibilă. Am inițiat anul curent licitația de contractare acestor servicii de proiectare, dar din existența unor impedimente care au fost admise în rezultatul unei administrări proaste a domeniului de drumuri anterioare, acum ne confruntăm cu construcții capitale sub acest obiectiv de pod și care nu ne permite inițierea lucrărilor de proiectare și contractarea acestor servicii. Dar se depun toate eforturile pentru a exclude aceste impedimente și pentru a putea demara lucrările nemijlocite de proiectare. Un alt obiectiv este reparația trotuarelor, zonelor pietonale și amenajarea arhitecturală urbanistică a terenurilor adiacente străzilor. Aici ne referim la Bulevardul Dacia, Bulevardul Decebal, Calea Ieșilor, Sciusev, Alba Iulia și Șoseaua Hâncești, strada Cogălnăceanu, Batevievici, Maria Cibotari, Părcălau și strada Kiev. Aceste obiective sunt planificate de a fi executate, proiectate și executate pe parcursul anului viitor în măsura posibilității. Vreau să anunț că în anul curent am finalizat practic proiectarea unei părți din Bulevardul Decebal, urmând a fi prezentată și a doua parte de către proiectantul și nou proiect. Și, practic, în anul viitor vom demara lucrările nemijlocite de executarea lucrărilor de reparație și renovare acestor trotuare. Bulevardul Decebal și celelalte obiective urmează a fi contractate lucrările de proiectare sau de elaborarea acelor schițe de amenajare cu scopul de a demara cât mai operativ lucrările și de a avea cât mai operativ finalizate lucrările de reparație și de redarea unui nou aspect și a unei noi funcționalități acestor zone pietonale care astăzi sunt degradate și nu au constructivul necesar pentru deplasare sigură a pietonilor pe aceste căi de deplasare. Următorul obiectiv nou este construcția obiectivelor de semafoare. Ne referim în primul rând la activități ce ține de proiectări. Vreau să menționez din aceste obiective de semafoare, urmează să implicăm și întreprinderea municipală Lomtech pentru executarea acestor lucrări în scop de a eficientiza și a urgenta în mare măsură execuția acestor lucrări de construcție a obiectivelor de semafoare enunțate.
În special, vreau să menționez că toate aceste obiective au fost consultate cu poliția, cu toate autoritățile, în identificarea celor priorități stringente unde urmează a se interveni pentru a crea o siguranță pentru deplasarea pietonilor, inclusiv și în ultimul rând și a deplasării transportului pe străzile din municipiul Chișinău. Avem următorul obiectiv, studii specializate de proiectare a sistemelor de canalizare pluvială, executarea lucrărilor. Vreau să atrag atenția că este o situație cu care ne confruntăm la ora actuală. Nu s-a atras atenția în practic pe parcursul a tuturor anilor până la moment asupra problemelor cu care ne confruntăm, și anume datorită faptului că sistemul de canalizare pluvială este unul învechit, este unul suprauzat în rezultatul neimplicării și neexecutării lucrărilor de întreținere. Astăzi suntem practic în situația când întreprinderea municipală Exdrupo are constituită o echipă specializată în executarea acestor lucrări, dar este necesară o evaluare și o identificare a necesităților de implicare în reparația acestor obiective pentru a întreprinde măsuri de reparație calitative și pentru a nu admite unele eroare în executarea acestor lucrări. Urmează, prin rezultatul acestui punct, de a iniția acele proiectări pentru a avea soluțiile necesare de implementare. Un următor este evaluarea străzilor și proiecte de scheme de organizare a circulației rutiere, studii de fizibilitate. La obiectivul dat, practic, noi suntem astăzi cu un pas mai înainte. A fost finanțat și anul precedent acest obiectiv. Avem executate lucrările de elaborarea organizației circulației rutiere pe zona istorică a municipiului Chișinău. S-a efectuat un lucru enorm. Acum aceste soluții ne permit amenajarea și evaluarea locurilor de parcare care urmează să le dezvoltăm în anul viitor în zona istorică a municipiului Chișinău și inclusiv o evaluare a tuturor suprafețelor care le avem în zona drumului pentru a fi posibil ulterior de a fi modernizate, inclusiv reconstruite în conform necesităților și acelor probleme cu care ne confruntăm astăzi toți, inclusiv cei care sunt implicați în trafic și cei care se deplasează în calitate de pietoni pe zonele pietonale. Următorul obiectiv este reparația capitală a străzii Vasile Lupu. Acest obiectiv este de asemenea unul stringent, din un simplu motiv că situația creată în zona Buicani a demonstrat că zona între Coca și Belinski necesită o supraalergire. Aceasta este și a fost necesar tot timpul, dar nu a ajuns nimeni să asume astfel de responsabilitate. Este într-adevăr o soluție care ne va permite decongestionarea traficului din zona sectorului Buican și inclusiv a localităților suburbiului municipiului Chișinău, care au necesitatea de a se deplasa în alte sectoare ale municipiului Chișinău. Aceasta ne va permite să scoatem acea problemă, sau mai bine zis, aglomerație care o observăm astăzi pe strada Creangă și pe celelalte străzi adiacente, inclusiv secundare, pentru a se deplasa și a găsi soluții în cazul acelor aboteiaje care se creează în zona și în porțiunea dată și care necesită implicare. Vreau să menționez că, de asemenea, pentru acest obiectiv se vor depune toate eforturile ca anul 2022 să fie finalizată lucrarea și să fie oferită pentru deplasarea transportului, inclusiv public, privat și tuturor, și cu păstrarea condițiilor de deplasare a pietonilor în zona respectivă. Ne referim la al 14-lea punct, este dezvoltarea infrastructurii transportului alternativ. Acest obiectiv este de asemenea unul important. Dacă observați, este unul care se repetă din anul precedent, un obiectiv care este finanțat și la ora actuală. Vreau să vă menționez că am implicat inclusiv organizațiile care practică acest tip de transport alternativ, mă refer la bicicliști, inclusiv cu participarea Autoclub Moldova s-au identificat soluții necesare de a fi implementate și pentru a crea condiții sigure de deplasare în anumite zone a bicicliștilor în municipiul Chișinău. Încercăm acum să examinăm posibilitatea
de oferirea unei siguranțe prin coborârea bordurilor și prin crearea unor accese în cazul în care aceștia se deplasează trecând de pe partea pe alta de stradă, urmează să se intersecteze cu zonele pietonale, urmează să edificăm acele parcări în zonele sau în apropiere locațiilor de importanță socială, unde aceștia vor avea posibilitatea să-și parcheze bicicleta sau alt mijloc de transport în siguranță și alte acțiuni care ne le propunem să le dezvoltăm. Anul curent am avut un an de început acestui obiectiv de dezvoltare a transportului alternativ. Sunt unele chestiuni cu care ne-am confruntat, necătând aceasta au fost identificate soluții care le vom implementa în anul viitor, având buget dedicat în cadrul bugetului finanțat în cadrul Direcției Transport Public și de Comunicație. De asemenea, vreau să menționez că vom prezenta rezultatul unor îmbunătățiri sau unei analize suplimentare a strategiei de dezvoltare a transportului alternativ. Aceasta ne va permite inclusiv prezentarea unei viziuni în ansamblu a celor acțiuni care vor urma a fi implementate pentru a dezvolta acest tip de transport. Dacă și îmi permiteți, acesta și-a fost punctul țintă care urma să ajungem, și anume dezvoltarea transportului alternativ în municipiul Chișinău. Dacă sunt întrebări, dacă sunt propuneri, cei ce ține de propuneri, vă rog foarte mult să le prezentați în scris pentru a putea să le formăm în propuneri de îmbunătățire a inițiat proiectului de buget pentru Direcția Transport. Bună ziua, scot întrebare? Da. Bună ziua. Mă numesc Ana Popa, reprezint Alianța Biciclete Chișinău și grupul de lucru pentru dezvoltarea transportului alternativ. Mulțumesc pentru prezentarea și avea foarte pe scurt două întrebări și un mic comentariu. Mi se pare că totuși domeniul transportului și căilor de comunicații în Chișinău este, cred că toți cei din Savo sunt de acord că e o temă la care mai este mult de lucru și regret că se dedică doar 10 minute în cadrul discuțiilor publice pentru discutarea acestei teme. Și ca o recomandare, poate ar fi o zi bună totuși pe viitor să fie dedicată o sesiune specială la care să putem discuta mai mulțit, pentru că sunt lucruri care țin de tot cetățenii locuitorii Chișinăului, atât reparația trotuarelor, căilor de comunicații, drumurilor și așa mai departe. Așa că 10 minute cred că totuși este un pic prea puțin. În schimb, cele două întrebări pe care le-am pregătit. Deci, după cum a spus domnul Mihalache, anul acesta a fost alocat deja în buget pentru transport alternativ, dar o lecție pe care am învățat-o e că nu e suficient să lupți pentru alocarea unui buget, dar partea grea abia începe când trebuie să implementat sau valorificat, da, un anumit buget. De aceea, prima întrebare ar fi, adică o chestie care ne-am confruntat este cumva lipsa capacității de implementare în cadrul Direcției de Transport din cauza, mă rog, mai multor motive, lipsa resurselor umane, lipsa expertizei în domeniu. Și vreau să întreb primul lucru, dacă se mai planifică în continuare și la ce etapă se află restructurarea, reorganizarea Direcției de Transport, pentru că știu că și acest punct era pe agenda Direcției și Primăriei. Da. Într-adevăr, suntem astăzi la etapa inițierii unui studiu privind funcționalitatea Direcției Transport, inclusiv cu posibilitatea identificării tuturor domeniilor și acoperirii tuturor domeniilor de importanță municipală pentru a fi dezvoltate prin intermediul Direcției Transport, inclusiv unul din ele fiind și dezvoltarea infrastructurii transportului alternativ, dar aceasta va fi posibilă după finalizarea celei evaluări și inițierea procedurii de reorganizare a direcției și care urmează a fi să deruleze pe parcursul anului viitor. Mulțumesc. Există niște termeni concreți în perioada de timp în care se planifică aceste lucruri? Eu sper că o să fie în semestru întâi, dar urmează, mai sunt procese care nu depinde doar de voința noastră, mai este și voința și capacitatea de adoptarea deciziilor care urmează să fie luate în cadrul Consiliului Municipal. Mulțumesc mult. Și-a dat întrebare. Un alt lucru pe care l-am înțeles anul acesta, colaborând cu Direcția de Transport, este că
nevoie de lucrări de proiectare ample pentru a amenaja infrastructură de transport alternativ, nu numai a străzilor, dar trebuie să începem să discutăm și despre proiectarea sau reproiectarea intersecțiilor, sensurilor giratorii, care sunt extrem de periculoase momentan și care, de fapt, necesită un buget destul de considerabil pentru a pentru a fi reproiectate. De asemenea, am înțeles că totuși este nevoie și de atragerea unei expertize din străinătate pe domeniul acesta, pentru că, fiind un domeniu nou pentru municipiul Chișinău, am văzut că nu prea există expertiză locală. Și, de asemenea, există nevoie și de soluții mai complexe. Domnul Halac a menționat parcări de biciclete, dar nu numai la instituțiile publice. Trebuie să începem să ne gândim și la parcări în zonele rezidențiale, pentru că este o problemă mare pentru utilizatorii de transport alternativ. Deci e vorba despre mai multe lucruri costisitoare. Și atunci întrebarea mea era dacă tu considerați că totuși aceste 4 milioane de lei alocate este un buget suficient pentru a aporta tema dată și pentru, mai ales că primăria declară că există interes major față de această temă și că este un subiect pe lista prioritară. Vreau să vă asigur că atunci când vom demonstra capacitate de valorificare acestor 4 milioane, se vor identifica soluții de a majora acest buget în măsura necesității pentru a crea acest perspectivă de dezvoltare și inclusiv a unei opțiuni de construire acestei infrastructuri transport alternativ. Noi, într-adevăr, cum am menționat, ne-am confruntat în anul curent de unele situații care n-am avut cum să cunoaștem care sunt. Este foarte bine că am identificat și acele soluții care urmează a le implementa și cred că anul viitor ne va permite să fim mai îndrăzneți în valorificarea acestor mijloace bănești prin crearea și nemijlocit transpunerea în practică a celor obiective care le avem, să se vadă și să fie palpabile pentru cei ce practică acest transport alternativ. Dar noi nu ne ascundem după deget, vreau să vă atenționez că tot pentru infrastructura transportului alternativ se execută proiectul de modernizare și reparație a străzii 31 august. După cum am menționat în consultări publice, acest obiectiv prevede dedicarea unei benzi de deplasare nemijlocit pentru transport alternativ. Asta este un element care undeva este finanțat, dar nu se regăsește în obiectivul sau în punctul respectiv de finanțare de 4 milioane. Un alt element ce ține de dezvoltarea infrastructurii este proiectarea trotuarelor și zonelor pietonale și amenajarea arhitecturală urbanistică, care de asemenea propune unele soluții pentru crearea condițiilor de deplasare în cazul care ne permite spațiul pietonal, ne permite să identificăm și să delimităm acele zone care ar putea fi împărțite cu deplasarea transportului alternativ și de fiecare dată unde avem posibilitatea în obiectivele noi încercăm să implementăm acele soluții pentru a crea condiții favorabile de deplasare a persoanelor care utilizează transportul alternativ. Mulțumesc! Am o întrebare, adică o propunere micuță, în urmă ca la președinte asociației Sanșar și activist civil. Este referitor de reparația capitală a străzii Vasile Lupu. Deci, dumneavoastră ați spus că e de lărgit porțiune din Belinski, Coca. Eu v-aș propune să începeți lărgirea de la piața Unirii Principatilor până la Coca. Fiindcă, deci, ambutiajele se încep anume de porțiune, ce nu de la Belinski, dar se începe ambutiajele de la cotitură, de la Unirea, piața Unirii Principatelor. Și v-aș... Mulțumim! Deci, dacă se fac lucrurile, se un pic mai mult ca să fie de lărgit. Noi o să facem în etape, cât să ne permită să nu deranjăm foarte mult deplasarea transportului în zonă. Și sigur vom ajunge și la acest local, mai mult de atât avem dezvoltatori care urmează să execute construcții mari în zonă și pentru a nu crea dificultăți și a nu deteriora ceea ce ne construim, ne propunem să, inclusiv poate să colaborăm cu ei în perspectiva dezvoltării comune a unei căi de acces confortabile pentru toți care inclusiv urmează să locuiască în acele zone. Mulțumesc! Da, spuneți. Apasă butonul. Bună zi. Vreau să întreb. Am o întrebare
foarte scurtă, care este atitudinea generală față de tramvai și este nevoie de el în orașul Chișinău. Vreau să atrag atenție că, într-adevăr, istoric, tramvaiul a fost utilizat pe drumurile din municipiul Chișinău, dar vreau să fim realiști atâta timp cât avem un oraș amplasat pe 7 colini cu mâini mândrin. Vă dați bine seama că deplasarea acestor unități va fi una nevoioasă în condiții de iarnă, inclusiv și în perioada de caldă a anului, din avale motive. Și să nu uităm că investițiile într-o rețea de tramvai necesită miliarde, bănuiesc eu, pentru a crea o infrastructură în municipiul Chișinău, care nu ne putem permite. Noi am dezvoltat și dezvoltăm în continuare deplasarea transportului ecologic și, în special, transportului electric, prin crearea unei rețele foarte bine dezvoltate pentru deplasarea troleibuselor pe teritoriul municipiului Chișinău. Și, în ultimul rând, vreau să menționez că se fac investiții considerabile la ora actuală în modernizarea parcului de afotei acestei unități a municipiului Chișinău, atrăgându-se o atenție sporită și pentru achiziția și completarea unității de transport troleibuse cu deplasare autonomă. Pentru a ne permite să acoperim toate cele zone defectuoase unde nu putem crea condiții de construire a rețelei de contacte. Mulțumesc. Întrebări mai sunt? Dacă se poate, o ultimă remarcă din partea mea. Eu sper că direcția de transport este conștientă și, în general, primăria municipiului Chișinău, că totuși lărgirea drumurilor și multiplicarea benzilor de circulație automobilelor nu o să rezolve problema îmbuteiajelor în Chișinău. Pot să vă trimit studii care demonstrează chestia asta deja, prin care au trecut alte orașe și țări. De asta aș vrea, măcar la nivel declarativ, să înțeleg dacă există, în cadrul direcției transport, o strategie sau o politică de descurajare a transportului privat în municipiul Chișinău. Pentru că numărul exagerat de mare de automobile private nu o să contribuie la decongestionarea traficului. O să fie decât din ce în ce mai congestionat orașul și mai aglomerat. Și dacă sunt preconizate măsuri de descurajare a utilizării automobilelor private. După cum ați observat, și anume implementarea celor proiecte de construire benzuri dedicate pe teritoriul municipiului Chișinău, este și ea un semnal de transmis tuturor că este necesar de a utiliza transportul public cu prioritate și prioritate devine persoana care se deplasează și având necesități de deplasare pentru interes personal sau de serviciu și, în special, creând condiții confortabile de deplasare în acest transport, creând posibilitate de deplasare în termen pe aceste benzi dedicate transportului public. Și, în ultimul rând, vreau să atrag atenția că avem și o reacție din partea șoferilor vis-a-vis de faptul că implementarea acestor benzi creează mai puțin spațiu de deplasare pentru transportul privat. Mulțumesc! Dar aș vrea să atrag atenția că ceea ce noi urmează să implementăm n-ar trebui să o facem în detrimentul cuiva, dar în crearea unor condiții favorabile tuturor și obținând un scop prioritar care are plus valoare în realizarea obiectivelor sociale în municipiul Chișinău. Eu vă mulțumesc. Direcția transport se află pe strada Serghei la Zău 18. Ana Maria tot cunoaște adresa respectivă. Continuăm discuțiile dacă este necesar, propuneri, dacă sunt. Vă așteptăm și vă mulțumim anticipat. Da, vă rugăm să mulțumim tare mult, domnul Nicolae. Eu sper că răspunsurile dumneavoastră au fost confidente. Vă rugăm mai succint ceilalți prezentatori, pentru că mai avem sesiunea de bază, de fapt era preconizată pentru educație și pentru protecția copilului. Vă rog. Bună ziua tuturor! Sunt eu, Ion Budriu, șef direcției locativ comunale și amenajare.
Vreau să vă prezint cum au fost rezultate scurt propunerile în domeniul gospodării de locuințe și servicii comunale pentru bugetul din anul 2022. După cum vedeți, propunem pentru anul următor un buget de 484,95 milioane lei, dintre care, dacă să trecem la detaliere, pentru întreținerea și reparația fondului locuințe, salubrizarea teritoriului de uz comun din municipiul Chișinău, aproximativ 92 de milioane de lei, pentru programul municipal de reparație a blocurilor de locuințe și amenajarea terenului de uz comun din municipiul Chișinău, 102,7 milioane lei, pentru gospodărie de asociație de gospodărie a spațiilor verzi, 145,3 milioane de lei, parcul de îndrară, 16,5 milioane de lei, regia autosalubritate, 18,5 milioane de lei, combinat servicii funerare, 8,66 milioane de lei, și proiecte investiționale, după cum vedeți, 80,9 milioane și amenajare, 20,5. Ca detaliere, pentru reparația capitală a blocurilor locative în municipiul Chișinău, propunem pentru anul viitor 36,5 milioane de lei, la reparația curentă a fondului locativ 7,2 milioane de lei, pentru procurarea și renovarea ascensoarelor din care le avem în fondul locativ se propune 10 milioane de lei. La programul municipal de destinație specială de construcție și amenajare și reparare terenului de joacă pentru copii 25 milioane de lei. Pentru programul de destinație specială de construcție și amenajare a terenurilor de fitness și workout 10 milioane de lei. Pentru construcția terenului de mini fotbal în curțile de bloc care le avem se propun 8 milioane de lei, la construcție terenului de basket în curțile de bloc 4 milioane de lei, pentru efectuarea expertizilor tehnice, proiectarea și elaborarea deviziilor 2 milioane de lei. Ca detaliere puțin, pentru parcul de îndrară din 16,35 milioane de lei, 11,35 sunt pentru întreținerea curentă, pentru investiții avem aproximativ 5 milioane de lei. La serviciu, combinat servicii funerare, din 8,6 milioane lei sunt la întreținerea curentă 5,66 milioane lei, la investiții 3 milioane de lei. Pentru spațiile verzi, 145,3 la întreținerea curentă avem aproximativ 107 milioane de lei. Pentru restabilirea, plantarea și modernizarea spațiilor verzi, 20,5 milioane și pentru modernizarea bazei auto a spațiilor verzi, aproximativ 8 milioane de lei. La regia autosalubritate 8,35 milioane de lei, din care lucrări de consolidare la digul de la poligonul de la Țânțăreni 4,32 milioane de lei, este o cofinanțare, este un proiect comun cu Fondul Ecologic Național. Întreținerea stațiilor de prelucrare a elevatorilor care le avem în gestiune 6 milioane de lei. La întreținerea curentă și reparația obiectivelor comunale 7,5 milioane de lei și construcția volierilor pentru câini 1 milion de lei. Mai departe, în programul municipal de destinație specială construcție și amenajare a stadionului am menționat 3 milioane de lei. Construcția amfiteatrului ne propunem anul curent, ne propunem să finisăm proiectarea la reconstrucția amfiteatrului care îl avem în parcul Valea Trandafirilor. Pentru acest obiectiv planificăm 3 milioane de lei. La modernizarea și reconstrucția liceurilor publice care le avem în municipiu 5 milioane de lei. Pentru procurarea mobilierului urban și inventarului de producere 7 milioane de lei. La fel pentru procurarea tehnicii de salubrizare și echipamentelor de care avem nevoie pentru menținerea orașului în stare salubră 21 milioane de lei. Ne propunem pentru anul viitor să majorăm programul municipal care a fost început în anul curent de conform regulamentului de cipare, registrare, sterilizare gratuită a tuturor animalelor puși fără stăpân în municipiul Chișinău. Pentru asta 5 milioane de lei propunem. Pentru deservirea obiectelor comunale noi amenajate în anii precedenți 900 de mii lei. Pentru programul municipal de lichidare a genilor care le avem în blocurile de locuit, în scările blocurilor de locuit și amenajarea platformelor ecologice, 5 milioane de lei. La fel, ne propunem să
finisăm lucrările începute la scoarul panoramic din strada Maria Dragan, după cum cunoașteți, au, acum la moment au avut loc lucrări de studiu de geodezie, geologie. La moment au avut loc lucrările de proiectare. În baza acestor studii, respectiv în baza acestui proiect, vom procede la consolidarea acestui perete sau care va fi soluția de proiect pentru a menține și acest scoar funcțional pentru locuitori. Mai departe, amenajarea spațiilor publice, municipiul Chișinău și inclusiv reparația monumentelor se propun 10 milioane de lei. Pentru anul viitor ne propunem să elaborăm conceptul de gestionare a fondului de locuințe în municipiul Chișinău, propunem 1 milion de lei. Pentru proiectul amenajare depozitului pentru deșeuri și construcții și demolări deșeuri inerte, propunem 2,35 milioane lei. La fel, în premieră, dacă o să avem colaborare cu Fondul Ecologic Național Fructoasă până la finele acestui an, propunem tot în premieră pentru municipiul Chișinău amenajarea unei stații de compostare a deșeurilor vegetale și reciclare deșeuri din construcții și demolări. Ca detalii, avem în anul curent proiect în derulare cu Fondul Ecologic Național pentru procurarea utilajului necesar, ca începând de la 1 ianuarie, deja în municipiul Chișinău, să colectăm separat deșeurile vegetale și frunzele, să le depozităm separat, ca urmare a procesului tehnologic cu utilajele care urmează să le achiziționăm, să producem compost, care îl vom folosi la spațiile verzi, parcul de Dendraliu și în toate spațiile care le avem verzi din municipiul Chișinău, respectiv și colectarea tuturor deșeurilor din construcție, am în vedere betoane, cei ce se colectează din oraș și să le reciclăm conform tot procesului tehnologic și să obținem materiale care putem să le folosim la întreținerea drumurilor din municipiu și suburbii. Astfel va fi posibilă micșorarea depozitării deșeurilor din municipiul Chișinău, care va duce la diminuarea impactului atât asupra mediului și obține un beneficiu foarte mare pentru toți cei care au menționat mai sus. Alte proiecte de amenajare în municipiul Chișinău, aportul propriu 8 milioane de lei, se subînțelege că la propunerile, după cum cunoaște primăria municipiului Chișinău, petrece în fiecare retură consultări publice cu cetățenii din sectoarele municipiului Chișinău, respectiv am preconizat 8 milioane de lei ca să la maxim să realizăm ceea ce se solicită de către cetățenii activi care participă la aceste dezbateri. Cam asta ce am vrut să vă spun, sunt disponibil să vă răspund la întrebări. Poftim. Bună ziua, mă numesc Ecaterina Lițeșina, sunt activistă civică, membra mișcării Extinction Rebellion Moldova, dar și membra inițiativei Adoptă un Prieten. Aș avea câteva întrebări referitor la bugetul pentru Direcția Locativ Comunală și Amenajare. În primul rând, în anexa numărul 4, a bugetului municipal, este menționat că vor fi alocate 20 de milioane de lei pentru protecția mediului. Și din câte se înțelege din anexe, acești bani vor fi direcționați către direcția pe care dumneavoastră o reprezentați. Întrebarea mea este ce anume presupune acoperirea cu acest buget? E vorba cumva de aceste stații de compostare la care dumneavoastră v-ați referit mai devreme sau au o altă destinație acești bani? Da, mulțumesc de întrebare. Exact, este vorba de ceea ce am relatat anterior, este vorba de acest proiect. Noi avem proiectul deja gata, practic acum lucrăm la rectificare și ajustarea acestui proiect pentru stația care avem acum de colectare deșeurilor inerte din strada Pruncu, după cum cunoașteți, ne-am propus ca până la finele acestui an această stație să fie recultivată și pe acest teren să fie montată și pusă în funcțiune această stație pentru prelucrarea, cum am menționat, a deșeurilor vegetale și frunzelor, plus concasarea și obținerea acestor acestui petriș pentru folosire în continuare pentru necesitățile orașului. Este una la mână, doi la mână, avem tot în din aceste surse ne propunem să începem, deja avem și în derulare acest proiect pentru montarea în municipiul Chișinău, cred că toți ați văzut, a platformelor cu colectare. O să lucrăm anul viitor pentru
informarea populațiilor și să tindem să, să avem sortare cel puțin pe două fracții deșeurilor menajere și cel puțin separat plastic, hârtie, ca să le putem cel puțin din start diviza. Uitați, aceste lucrări sunt preconizate în aceste, din aceste surse financiare. Mulțumesc. Și a doua întrebare se referă la programul municipal de microcipare, înregistrare și sterilizare gratuită a animalelor de companie. Pentru acest program se alocă 5 milioane de lei. Aș vrea să menționez că, conform calculelor activiștilor și voluntarilor care se ocupă de problema animalelor fără adăpost din Chișinău, în municipiul Chișinău avem peste 30.000 de pisici fără adăpost. Vreau să vă întreb de ce nu au fost incluși, prevăzuți bani pentru un program de sterilizare inclusiv a pisicilor fără adăpost, pentru a reuși, în sfârșit, să vă apucați de controlul populației fără, a pisicilor fără adăpost. Vreau să menționez că eu personal sunt o persoană angajată full-time, dar totodată eu am în grija mea 14 pisici, care toate au fost salvate, pisici fiind abandonate. Ca mine sunt 10 de voluntari și voluntare care au casele pline cu pisici și încearcă cumva să abordeze această problemă. Și vreau să-mi exprim nemulțumirea profundă față de faptul că primăria, în continuare, ignoră problema pisicilor fără adăpost din Chișinău. Deci, vă rog încă o dată, repet întrebarea, de ce nu au fost alocați bani pentru sterilizarea pisicilor fără adăpost din Chișinău? Mulțumesc de întrebare. O să fac o rectificare. Colegii mei, când au pregătit prezentarea, la punctul 6 nu este animalilor de companie, este a tuturor animalilor. Și aici sunt incluse și pisicile cu și fără stăpân, atât și câinii cu și fără stăpân. Vreau să vă comunic tuturor că în anul curent de către Primăria Municipiului Chișinău au fost alocați bani și pot să menționez cu succes că au fost și sunt în derulare mai multe programe de, de spunem așa, de sterilizare, cipare, de parazitare și eliberare animalelor din Municipiul Chișinău fără stăpân, cât și avem mai multe contracte în proiectele pentru sterilizarea, ciparea și deparazitarea conform regulamentului a animalelor cu stăpân. Și vreau să vă menționez că sunt și acolo, la moment, sunt sterilizate și pisici. Dacă aveți nevoie de o informație mai detaliată, o să rog colegii și vă furnizăm. Și respectiv în anul 2022, dacă anul acesta am avut 1,5 milioane, pentru asta și s-a propus 5 milioane ca să putem diviza colegii din direct din secția control și protecție animalelor, vor face divizarea acestui buget, anume în așa mod ca să putem acoperi cât mai multe sterilizări și rezolvarea acestor probleme care le avem în municipiul Chișinău. Mai mult ca atât, în discuțiile recente cu colegii din secția dată, ne propunem ca la începutul anului 2022 să contractăm companii specializate, activiști, ca să mai trecem un recesământ animalelor fără stăpân în municipiul Chișinău, cât și cu stăpân, ca să avem, avem careva date care le-au fost furnizate tot de activiști în anii precedenți, 2019-2020, dar vrem să trecem un recesământ oficial, ca să avem niște rapoarte mai oficiale cu care să putem opera și să vedem la ce etapă și în cât timp vom putea să ajungem la un moment când o să controlăm toate aceste animale din municipiul Chișinău, respectiv cu o abordare care este conform legii, o abordare neagresivă și să ajungem la un... Ne propunem ca în anul 2022 să acoperim maxim municipiul Chișinău, dar și la strictă necesitate și suburbiile, ca ulterior în 2023 și respectiv în anii următori să lărgim area de acoperire și suburbiile din jurul Chișinăului, deoarece noi perfect înțelegem că animalele migrează. Dacă o să lucrăm doar cu cele din municipiu, ulterior o să avem și alte animale care ne o să fie sau aduse din suburbii sau ele singuri o să migreze din suburbiile orașului. Respectiv, încă o dată vă răspund la întrebare, bugetul acesta o să fie divizat de specialiștii care avem în
în secția control și protecție animalelor, din moment cel mai bine știu cum o să divizeze diverse programe de sterilizare a tuturor animalelor, și psici și câini. Dacă mai permiteți să adaug ceva, este necesară nu doar prezența unor programe de sterilizare, dar și totodată de informare a populației despre importanța sterilizării animalelor de companie. Din păcate, iarăși din experiența pe care o am în calitate de voluntară care se ocupă de salvarea pisicilor fără adăpost, populația orașului Chișinău este foarte dezinformată la capitolul necesitatea sterilizărilor și nu conștientizează că, de fapt, prin aceea că nu sterilizează animalele de companie, contribuie inclusiv la creșterea populației atât a pisicilor cât și a câinilor fără adăpost. Și în acest sens, aș vrea să mai menționez că voluntarii au trimis mai multe scrisori către primărie, cerând ca să fie introdus inclusiv un impozit pe animale nesterilizate. Deci, nu știu exact dacă pot să adresez această problemă la dumneavoastră, dar am vrut să vă aduc în atenție. Și o ultimă întrebare, referitor la alocațiile bugetare pentru regia autosalubritate, care inclusiv se ocupă de gestionarea necropului orașului Chișinău. Deci, în anexa numărul 15, este menționat că va fi alocat 1 000 000 de lei pentru construcția volierilor pentru câini și lucrări de întreținere a obiectivelor comunale. Însă vreau să înțeleg, de exemplu, care este destinația celor 7 500 000 de lei care vor merge la întreținerea și reparația obiectivelor comunale. Dacă acești bani, o parte din ei la fel, se vor duce la necropolă, deci nu este clar ce anume merge la necropolă din acest buget. Eu cred că mai detaliat despre, hai să spunem așa, repartizarea banilor la necropolă, cred că pot să vă răspundă colegii de la autosalubritate, dar cei ce țin de acest 1 000 000 de lei, chiar recent am avut o discuție, și nu o discuție, dar o ședință comună cu conducerea autosalubritate împreună cu secția protecției animalelor, asta a fost chiar aseară, unde s-a discutat și inclusiv și această întrebare, este vorba de este numit aici în buget construcția volierilor, dar mai concret este ajustarea acelor voliere care le avem la moment la necropolă și nu corespund normativelor pentru întreținerea umană și conform legislației și tuturor spunem așa, cerințelor acelor animale care sunt acolo. Este vorba de, dacă putem numi așa, o modernizare a celor țarcuri care le avem acolo și voliere. Asta este, dar cei ce țin de reparații obiectivelor comunale, cred că poate să vă răspundă mai detaliat colegii de la Regia Autosalubritate. Vă mulțumesc frumos! Cei ce țin de cei ce ați menționat puțin anterior, o să notez și cu colegii din secția de protecție animalelor, o să, cred că dacă nu o să fie suficient, o să solicităm careva, spunem așa, adaos la acest compartiment și o să lucrăm și la programe de informare pentru populația municipiului Chișinău, ceea ce ține de abordarea și întreținerea animalelor puși fără stăpân, deoarece foarte bine cunoaștem că dacă nu o să fie informată populația, nașterea puiilor și abandonarea lor în locurile publice va fi tot pe viitor doar o problemă a municipalității și nici cum altcuiva, respectiv. Mulțumim frumos de sugestii, o să lucrăm și la această întrebare obligatorie. Mulțumesc frumos! Stim. Добрый день всем, меня зовут Дрингазова Лидия, я являюсь волонтером, представляю гражданское общество, и я хочу затронуть тему и продолжить, наверное, даже будет правильнее, режия аутосабритации. Получается, меня интересует тот пункт, где написано 7,5 миллионов леев и 1 000 000 лей на постройку вольеров. Сейчас я распишу, что именно, то есть какой вопрос меня интересует. 7 миллионов лей некрополь запрашивает на будущий год на бюджет для того, чтобы... Для чего? Вот здесь, в этом конверте, доказательство того, как обращаются в некрополе с собаками. Что делают с ними за 7 миллионов, за 6, за 7,5 миллионов, да? И для чего еще 1 000 000 лей для постройки нового вольера? Для чего? Чтобы было больше
здесь, да, двух вещь, которые доказывают, что эта компания не является транспарентной, не является компетентной, она вообще непонятно для чего занимается собаками. Если эта компания занимается мусорными делами, пожалуйста, пусть занимается мусорными. Почему городской бюджет, городские деньги должны уходить на что? Они уходят просто в дыру, вот Некропольскую черную дыру. Я могу сейчас всем раздать, чтобы посмотрели, что происходит там с животными, какие они условия, как они гибнут, от чего они гибнут и за 7,5 лет. Почему городской бюджет поощряет это, нетранспарентную работу этой компании, и почему одобряет и хочет одобрить дополнительно, то есть вот такую сумму. Я считаю, что из этой суммы должны 4000 миллионов пойти в Некрополь для того, чтобы они могли содержать эти вольеры, содержать собак, кормили подобающе правильным кормом, был уход, вовремя убирали, было нормальное отношение, а не алкоголиков, извините, сторожей, которые им просто все равно. И если сейчас будет зима, морозы, лед, да, никто не будет им доливать никогда ту водичку теплую, они пьют холодную воду. Еще раз, облизывают лед. Еще раз, для чего должны такие суммы денег уходить на что? Из этой суммы 7 миллионов 4 тысячи должно пойти в Некрополь, 3,5 миллиона должны пойти в дирекцию ЖКХ. Да? Для чего? Для того, чтобы эти деньги ушли на нужные проекты по животным. Правильно? Я думаю, вы меня поддерживаете, потому что эти проекты будут решать вопрос с животными и по собакам, и по кошкам. Сейчас минимум нужно 2 миллиона лей на кошек и только же на собак. Потому что кошек очень много в городе, только сейчас за них взялись, да, но за счет волонтеров, за счет того, что волонтеры постоянно поднимают бунты, да, при Марии касаемо, и для того, чтобы был какой-то проект принят, нам приходится приходить и стучать не просто в двери, а их сносить. Давайте мы будем смотреть трезво на то, что у нас происходит, и не выделять деньги туда, где работа не идет, где она не транспарентна и где она не делается. Спасибо. Вместо dacă poate cineva nu cunoaște, noi am menționat că în anul 2021, anume de către Direcția Generală Locativ-Comunală și anume Secția Control și Protecție Animalelor, au fost petrecute proceduri de licitație și au fost încheiate contracte pentru a, spunem așa, diminua impactul despre care dumneavoastră spuneți, capturarea de conform regulamentul animalelor din municipiul Chișinău. Și vreau să vă spun că Secția Control și Protecția Animalelor nu emite ordine și dumneavoastră sunteți la curent de foarte de mult timp pentru capturarea animalelor de către autosalubritate. Respectiv, de către colegii mei a fost petrecut un, hai să nu numesc audit, un control al tuturor documentelor și coincidența a informațiilor care le deținem noi la direcție și tabelele care sunt la Legea Autosalubritate. Respectiv, vreau să vă comunic pentru anul 2021, din bugetul alocat care a fost pentru Legea Autosalubritate, nu s-a achitat sumele care de să spuneți 7 sau 6 milioane, dar se achită doar în procesele verbale care sunt verificate de către colegii mei și animalele sunt capturate conform regulamentului și legislației în vigoare în municipiul Chișinău. Respectiv, la a doua parte a întrebării, noi o să avem o discuție cu colegii de la autosalubritate, dar vreau să vă comunic, doamnă Lidia, domnișoara Lidia, că bugetul ăsta de 5 milioane a fost propus anume de către colegii mei din secție control și protecție animalelor din calculul care l-ați menționat și dumneavoastră pentru sterilizarea pisicilor cu și fără stăpân și a câinilor cu și fără stăpân. Dumnealor au făcut calcule, au venit la mine cu propunerea asta, respectiv eu am înaintat-o către Direcția Finanță și o discutăm astăzi. Nu am pus din capul meu eu o sumă sau Direcția Finanță, anume colegii mei au înaintat această sumă pentru bugetul din 2022. Ceea ce ține de autosalubritate o să discutăm și o să vă informăm ulterior
care va fi soluția. Спасибо. Я хочу чуть дополнить буквально пару предложений. Хорошо, допустим, ОКЗЖ вам предоставил сумму, да, на 5 миллионов лир. Но мы, как гражданское общество, понимаем ситуацию, и мы вас просим и призываем увеличить этот бюджет, убрать его от Некрополя и добавить его к 5 миллионам, потому что только решая проектами, мы можем избавиться от той ситуации, которая есть. Для чего в бездонный колодец будет спускаться миллион? Я понимаю, что по сравнению с другими цифрами, которые были сегодня здесь, на культуру, на спорт, на медицину, это какая-то копейка. Но это копейка, которая исправит ситуацию в городе, и мы будем смотреть на наши дворы с гордостью. Спасибо. Acordar, vreau să vă completez. Acest calcul a fost făcut din raționamentul care, anul curent, noi am început, cum am menționat, sterilizarea și animalelor puși fără stăpân, respectiv au fost petrecute mai multe proceduri de licitație și, hai să spunem cu părere de bine, am avut 2 sau 3 agenți economici care au participat la aceste licitații, care ne-au comunicat că dumnealor sunt disponibili să facă, să execute, de exemplu, un număr anumit de lucrări lunar. Respectiv, noi chiar dacă punem și 25 de milioane la aceste lucrări pe anul viitor, nu o să le putem asimila. Este vorba de o criză de specialiști care avem în municipiul Chișinău. Respectiv, colegii mei, discutând cu aceste companii care sunt specializate, licențiate și pot face aceste lucrări conform regulamentului uman și așa mai departe, au ieșit la aceste cifre și le-au propus pentru buget. Dacă noi o să vedem că o să meargă foarte bine acest proces de sterilizare, cipare, de parazitare, și eliberare, hai să spunem, primul, a doilea semestru, o să venim cu o solicitare către buget să suplimentăm ca acest proces să aibă loc continuu tot anul 2022 și respectiv în continuare. Я извиняюсь, пожалуйста, извините, но для чего еще раз какие-то проверки этих проектов пойдет, не пойдет, проект пилот, не пилот. Есть конкретная статистика, где показано, что Некрополь не справляется со своей работой, совершенно не справляется. И эти миллионы просто улетучиваются, да? Лидия, я говорю, подождите, почему нельзя добавить? Вот мы сейчас говорим о бюджете на целый год. Если сейчас не внести поправки, то мы оттягиваем на целый год решение проблемы по кошкам и по собакам. Не давать Некрополю денег. Некрополь занимается только тем, что он дискредитирует работу ОКЗЖ. Не давать ему денег вообще. Он занимается вредительством. 6 машин ездят, тратят дорогое горючее по городу. И собирают собак, который стерилизовал город, Примания. И люди забрали деньги. Только этих собак они забирают. И закрывают их куда? Это вредительство. Их судить надо за это. Они выделяют им 7,5 миллионов лир. Мы вам увидим, услуплем, отребали асфальт. Și o să vă informăm, o să vedeți că o să se corecteze informația spre binele animalelor și a tuturor care sunt în municipiul Chișinău. Cum și-am menționat, ne propunem în câțiva ani, haide, nu chiar în 2022, dar în următorii 2 ani, să avem o simbioză foarte bună și o ajustare a situației care avem la moment, ce ține de animalele puși fără stăpân în municipiul Chișinău. Respectiv, o să ridicăm întrebarea la nivel de conducere, cei ce ține de situația care dumneavoastră s-a abordat-o, de banii care sunt la Necropol. Și o să vă informăm. Nu vă sparați. Haideți, pentru că noi deja am depășit de 2 ori timpul alocat chestiunilor suplimentare. Eu aș propune, domnul Burdiumov, poate aveți o întâlnire suplimentară cu... Cu drag, cum a spus și colegul, îmi ies spre care sunt interesate... În fiecare zi, de la 7 dimineața până la 19 seara, vă așteptăm. Deci ca să discutați împreună și respectiv să ajungeți la soluționarea acestei probleme. Vă mulțumim tare mult, nu vă sparați dacă... Mai avem restanță și solicitare pentru domeniul tineret. Foarte succint, dar foarte succint cei care au rămas și au vrut să mai adreseze întrebări. Vă rugăm... Da, mulțumesc frumos pentru atenție. Mă numesc Ingrid Ecaterina, sunt de la Asociația Ocitească Garda Tineră. Noi cu colegii am pregătit câteva proiecte și scopul nostru este de a arăta că este într-adevăr o nevoie de a majora această
alocație din partea bugetului, care consideră proiectarea pentru granturi implementată pentru tineret. Eu însă enumer trei proiecte foarte succint. Primul proiect care se numește Sunt Python. El este destinat nu numai copiilor, dar și a părinților. El constă în scopul lor, scopul lui principal este în construirea unui teren în trei zone de agrement. Vorbim despre parcul Valea Morelor, parcul La Izvor și parcul Valea Trandafirilor. În cadrul acestui proiect vor fi elaborate câteva terenuri de joacă simultane ca să aducem cunoștințele de regulile de bază a trecerii de pitoni la nivelul acestei zone. Poftim? Da, deci mulțumim tare mult pentru idee, dar deci puteți face solicitare de proiect și respectiv asta poate fi făcut nu neapărat în cadrul proiectului de granturi. Deci e un proiect care într-adevăr necesită o altă abordare și vreau să vă zic că deja avem inițiat un astfel de proiect și va fi făcut realizat de către colegii de la Inspectoratul Național de Poliție, care deci specialiștii o să elaboreze ceea ce propuneți și dumneavoastră, dar în altă zonă. Bun, deci asta e posibil de făcut, dar ca să înțelegeți cifrele pentru proiectele de granturi, 2019 au fost 200 de mii, 2020 300 de mii și acum 350. Nu e, dacă există solicitare, sigur că o să solicităm ca să fie completată această, sau majorată această sumă pentru programul de granturi de tineret. Alte solicitări pe domeniul tineret, vă rog. Noi, ca atare, aș dori ca ei să fiu incluse aceste proiecte în bugetul pentru tineret. Noi nu le putem include fără argumentare, fără avea o analiză economico-financiară. Există mai multe există un algoritm de a aproba un program municipal. Deci există mai multe căi. De aceea noi trebuie să vedem acel proiect. Noi nu l-am văzut nici, nu l-am analizat. Deci, ca să-l incluzi, trebuie mai mult de lucru. Și la necesitate, identificăm surse din economii sau din alte. Dar trebuie de lucrat, de pregătit acest proiect. Bine, spuneți, vă rog frumos, unde noi aceste. Unde noi putem să le, aceste propuneri putem să le dăm și în ce termen? Da, vă rog, puneți-mi. Da. Bună ziua! Deci, Direcția Generală Educație, Tineret și Sport, anual, zic anual pentru că este al treilea an, când lansează programul municipal de granturi pentru tineret. Acest program este lansat în luna februarie și finisează în fiecare an, în decembrie, respectiv anul ăsta, decembrie, 30 decembrie, finisează implementarea proiectelor care au beneficiat de finanțare din cadrul programului de granturi 2021. Pentru a beneficia de suport financiar care îl solicitați, nu rămâne altceva decât să deschideți pagina oficială a direcției, unde este regulamentul acestui program de granturi, mărimea programului de granturi pentru 2022, după cum ați văzut, a fost planificată de 350.000 de lei. Este scris și valoarea minimă și valoarea maximă a acestor finanțări. Deschideți, studiați regulamentul, pregătiți proiectul și în luna februarie, atunci când lansăm programul de granturi pentru 2022, așteptăm propunerea de proiect. Doamna Canațu, ziceam că trebuie examinat și din altă perspectivă inițiativa tinerilor. Poate vă convocați într-o ședință să vedeți ceea ce propun ei și nicio problemă. Să analizăm, poate există posibilitate și ținându-se cont de importanță, analizați toate posibilitățile de a ajuta. Am alții să citești, vă rugăm. Bună ziua, mă numesc Roman Andrei, sunt președintea Platformei Naționale Tinerilor pentru Participare Activă.
Venind de fapt aici în sală, am venit cu un pachet întreg de propuneri destul de bine încărcat, dar ne bucurăm de fapt să vedem că majoritatea dintre ele deja se regăsesc în bugetul municipal și salutăm aici deschiderea și inițiativa Direcției Generale Educație prin Sport, CMC, față de a include proiecte utile pentru tineri și din partea noastră, ca platformă, noi ne exprimăm toată deschiderea de a fi alături de Primăria Chișinău și de Direcția Generală Educație prin Sport în vederea implementării acestor proiecte pe anul următor. Pe de altă parte, deoarece misiunea noastră de bază este promovarea participării calitative a tinerilor și am dorit să vedem mecanisme mai superioare, mai calitative a participării, vrem să aducem în discuție faptul că la nivel național deja este, adică trecut pe partea de consultări, regulamentul cadru privind funcționarea comisiei de management, iar multe dintre unitățile administrativ-teritoriale, adică la Ioane, deja sunt în parte de implementare sau au implementat deja comisii consultative pe lângă Consiliul Regional, vrem să propunem și noi, la rândul nostru, un consiliu consultativ, o comisie de co-management, pe criteriul de paritate dintre tineri și autoritățile publice municipale, care să fie realizată și în municipiul Chișinău. Mulțumim mult pentru sugestie. Sigur că noi avem și ca, ne-am propus crearea acestui consiliu consultativ pe lângă primar sau cabinetul primarului, consiliul municipal. Aspectele care le-ați menționat despre importanța și consolidarea domeniului de implicare a tineretului în luare de decizii, dacă veți analiza și sper eu că v-ați implicat în elaborarea strategiei, pentru că a fost un proces extins și cu invitații și înscris și pe platforme, a fost discuțiile publice au durat destul de mult și avem un obiectiv expres indicat implicarea tinerilor în luarea de decizii și respectiv avem multe acțiuni care sunt planificate pentru realizarea acestui obiectiv specific sau general din acest program municipal care se pentru dezvoltarea domeniului de tineret. Adică prima etapă este ceea ce ne-am propus, ați văzut că bugetul este majorat considerabil pe domeniul tineret, dar urmează și imediat după ce avem aprobată strategia și planul, vom avea și alte completări, inclusiv și pentru anul 2022 în domeniul, pe domeniul tineret, ieșind din prioritățile care vor fi incluse și aprobate de Consiliu în acest plan. Mulțumesc, alte întrebări. Dacă se mai poate întreba, de vizionat la strategia municipală, dumneavoastră ați indicat faptul că în luna ianuarie ea deja va fi propusă pentru a fi votat Consiliului Municipal, respectiv am vrea să încercăm dacă anume planul de acțiune pe strategie va fi consultat cumva cu societatea civilă. Da, sigur, eu am zis la început când am prezentat domeniul de tineret, am vorbit că acum suntem echipele interdepartamentale, în sens că direcțiile acum lucrează la costificarea planului de implementare, după care va fi propus pentru consultări publice, așa cum prevede procedura. Mulțumesc! Здравствуйте, меня зовут Игорь Юдин. Я бы хотел поинтересоваться. Вот сегодня говорилось о том, что будут поддерживаться федерации спорта. Об этом говорится, в принципе, каждый год. И я бы хотел заострить внимание именно на одной федерации. Это, в частности, это называется станция юных туристов, то есть туристические виды спорта. Они максимально... Вот сколько... Я очень много лет занимаюсь спортивным ориентированием. И фактически все года... Федерация делала из своего кармана соревнования. То есть любой чемпионат реально из своего кармана. И зачастую даже уходили, ну, просто люди из своего кармана брали деньги и делали соревнования, потому что никак местные органы публичного управления никак не помогали. Я бы хотел заострить внимание именно на туристических видах спорта. Я не знаю, как с остальными федерациями, но очень, я считаю, это большая проблема, так как da, mulțumim tare mult. Vreau să vă atenționez și s-a menționat în discursul domnului Pavăloi că pentru prima dată în municipiu avem inclus ca linie bugetară 3 milioane de lei, anume pentru cofinanțarea sau coparticiparea municipalității la diverse activități ale federațiilor.
De aceea, noi suntem, aveți tot sprijinul nostru, veniți cu solicitare, cu demers, cu partea de argumentare și respectiv împreună putem realiza mai multe activități sportive, inclusiv pe dezvoltarea domeniului pe care l-ați anunțat. Я вспомнил Барусу. Значит, то, что вы сейчас говорите, не соответствует реальности. Потому что мы проводим соревнования каждый год по два чемпионата кубок по спортивному ориентированию. Я хочу вас спросить, когда следующие соревнования в Кишиневе по спортивному ориентированию? 19 декабря. Ну, и расходы за чей счет? За чей счет расходы этих соревнований? Спортивный клуб «Галатова». Неправда. За счет муниципального управления. Приходите к нам, я вам покажу все эти документы. Не вводите в заблуждение людей. Deci, domnul Gheorghiu, am stabilit o lacună, nu exclud și cumva lipsa sau comunicare deficiență a reprezentanților sau management federațiilor și nu informează corect beneficiarii. Deci, și atunci, dumneavoastră, vă rugăm tare mult, asigurați, în primul rând, transparența pentru fiecare activitate pe care o sprijiniți cu federațiile și anunțați și bugetul. Asta e foarte important. Vedeți ce lacună am identificat imediat pe loc. Deci, mie m-am dărat faptul ăsta că dumneavoastră participă la competiții și consideră că competițiile sunt suportate cheltuieli din contul cealaltă dumneavoastră organizație ce e Galat. Приходите завтра к нам в управление, я покажу вам все эти вот. Bun, noi vă mulțumim tare mult, colegi, domeniul tineret, cred că la fel am răspuns la întrebările care au fost. Vreau să vă atenționez că noi mai avem încă discuții publice care vor fi organizate în continuare în preturi. Mâine avem și până inclusiv sâmbătă. De aceea, dacă nu ați reușit să găsiți întrebări la anumite preocupări pe care le aveți, vă apropiați întreturi. Noi vă mulțumim pentru celelalte domenii care puteți cumva să participați în continuare. Vom prezenta domeniile prioritare pentru protecția copilului și respectiv Direcția Educației. Noi cumva am blocat beneficiarii direcțiilor, în cazul dat vor fi copiii și vom începe cu protecția copilului, pentru că domnul trebuie să meargă și la Comisia Buget, avem un proiect de prezentat. Eu doar succint am să menționez că această dimensiune, în primul rând, chiar din moment ce am ajuns în primărie, ne-am propus ca această dimensiune să fie evaluată. Respectiv, am reușit să facem un proiect, un document extrem de important pentru municipiu. Primul document programatic, e vorba de strategia municipală pentru protecția drepturilor copilului. Acum, colegii de asta și domnul Cerebni o să meargă în comisie ca să prezinte deja planul de implementare a strategiei municipale pentru protecția drepturilor copilului. Planul este costificat și toate acțiunile din plan, de fapt, vizează acele obiective sau acele direcții de dezvoltare, de îmbunătățire pe care și le-am asumat municipalitatea, Consiliul Municipal, prin aprobarea strategiei municipale. Strategia sau planul care va fi astăzi, sperăm să fie acceptat de consilieri în partea în Comisia de Buget, a fost, deci este cumva extins pentru o perioadă de până în anul 2025, reieșind din acea strategie sau prevederile strategiei pe care ne le-am asumat 2021-2025. Tot acum, vineri, vom avea o discuție de prezentare a planului și a intențiilor noastre pe care le avem pe domeniu. Avem un forum municipal de dialog cu partenerii interesați sau care sunt partenerii în domeniul protecției copilului. De aceea invităm de această cale reprezentanții prezenți aici, dar și cei care nu sunt aici, dar sunt interesați de acest domeniu,
să vină la acest forum și veți auzi detaliat pe fiecare obiectiv general din acelea care ni le-am propus pentru implementare și cu acțiunile din plan costificate. Ce este important să menționez, așa ca să generalizez doar foarte succint, încă două momente la care aș vrea să atrag atenție, domnul Ocelednă o să vorbească mai detaliat. Pentru noi este important și ne-am pus drept scop în planul și în strategie prevenirea situațiilor de risc și incluziunea copiilor. De aceea și anul 2021 și anul 2022 am avut drept prioritate reabilitarea centrelor sau infrastructurii pe care o are Direcția Generală pentru Protecția Drepturilor Copilului. E vorba de, în primul rând, de centrele comunitare pentru copii și tineri. Anul 2021 am reabilitat 7. Pentru anul viitor, iarăși ne-am propus să extindem reabilitarea și să investim în reabilitarea infrastructurii în domeniul de protecție a copilului. Totodată ne propunem ca noutate în municipiul Chișinău să dezvoltăm câte două centre pentru asistență copiilor în situații de risc și aceste două, câte două centre pe fiecare sector. Respectiv, acum direcția lucrează și la un regulament de funcționare și organizare, referirea copiilor în aceste centre. Scopul acestor două tipuri de entități sau servicii pe care le avem în municipiu este, în primul rând, prevenirea situației de risc în care se pot afla copiii, cât și familia. Și încă un alt serviciu foarte important pe care ne-l dorim pentru creare. E vorba de consiliere și asistență familiilor, fie care sunt în anumite situații de risc, respectiv vom avea și un centru dedicat exclusiv familiilor și membrilor acestora. Și multe alte aspecte deja extrem de importante le va menționa domnul director Ocelednă. Da. Bună ziua, stimată doamnă viceprimară, stimați colegi, șefi ai direcțiilor, stimați colegi ai asociațiilor non-guvernamentale, propunem spre atenția dumneavoastră prioritățile bugetare pentru anul 2022, referitor la Direcția Generală pentru Protecția Drepturilor Copilului. Deci, inițial, două cuvinte despre Direcția Generală. Spunem că este subziunea primăriei municipiului Chișinău care acționează în baza regulamentului de funcționare prin decizia 22/7 din 22 decembrie 2020. Misiunea Direcției Generale constă în monitorizarea respectării drepturilor copilului în municipiul Chișinău și protecția copiilor aflați în situații de risc. Pentru depășirea acestora, finanțarea activității Direcției Generale se efectuează din contul bugetului municipal Chișinău, în conformitate cu cadrul normativ, precum și din donații, sponsorizări sau alte surse oferite prin lege. Acțiunile planificate prioritar și costurile acestora pentru 2022, deci am analizat anume care sunt acele cheltuieli de personal, ce servicii prestează în cadrul Direcției Generale, ce cheltuieli au fost repartizate pentru reparații și dotări, donații externe și totalurile financiare. Astfel, dacă să vorbim despre reparația centrului teritoriul adolescenței, atunci cheltuieli de personal pentru anul 2022 planificate sunt 2.227, întreg și 4.000 lei. Deci, practic, este la același nivel cu anul 2021. Serviciile prestate, numărul acesta este puțin în descreștere, cu 65.5 lei, comparativ cu 111.7 lei 2021. Reparații și dotări,
au fost planificate doar 405.000 lei pentru note. Totalul bugetului este 697.009 lei. Solicitări suplimentare, deci ne propunem ca teritoriul de licență să fie reparat integral, a fost deja avizat proiectul de reconstrucție acestuia și solicitări la bugetare avem de 4.500.000. Cu privire la reparația serviciului social, centru de reabilitare cu dizabilități, atenție. Deci, centrul dat este un centru care are în jur de 30 de beneficiari. Cheltuielile de personal pentru anul 2022 este cu ceva, câteva mii creștere, 1567,9 mii lei. Față de 1522,1 de 2021, servicii prestate 114.008 mii lei. Reparații și dotări 112.000 și iarăși cheltuieli suplimentare care solicităm sunt 4.500.000. Deci centrul teritorial de licență și centrul de zi atenție se află teritorial pe aceeași adresă, botezătorul 1 și de aceea sumele date pentru proiectul comun au fost divizate în două. Evaluarea și îmbunătățirea serviciului social centru de reabilitare pentru copii cu dizabilități Casa Speranței cu un grup de beneficiari, 22 copii. Deci, în primul rând, cheltuieli de personal 1.061,9 lei, servicii prestate 196,60 lei, reparații și dotare 132.000 și totalul pentru 2022 solicitat 1.406.000 lei, comparativ cu 1.555.000 lei. Cheltuieli suplimentare care le solicităm pentru reparația acoperișului, unde este o necesitate stringentă, deoarece nereparația acestuia ar provoca pentru neplăceri pentru temelie acestei construcții și ar suporta cheltuieli mult mai mari. Consolidarea și extinderea serviciului asistență personală pentru copii cu dizabilități. La moment, efectivul serviciului de asistență personală constă din 461 unități, dintre care, efectiv, copii cu dizabilități severe, 461 copii. Propunerile pentru anul 2022 constă 31.907.000 lei și o altă propunere la Consiliul Municipal este de a suplini efectivul limit acestora cu 200 unități, deoarece numărul solicitanților este în fiecare zi în creștere, numărul persoanelor cu copii cu dizabilități care doresc să aibă un asistent personal. Consolidarea și extinderea serviciului de echipă mobilă. Deci, la moment, serviciul nostru activează pentru un grup de 25 beneficiari, dar odată cu anul 2022, după cum vedeți și în proiect bugetar, din partea donațiilor externe, deci este vorba de un proiect comun al organizației SOROS, CAS, împreună cu Alianța Organizațiilor Active pentru Persoane cu Dizabilități, ca să extindem acest serviciu pentru minim încă 25 de beneficiari, să putem oferi un grup mai mare de beneficiari acest serviciu, deoarece atât în municipiul Chișinău, cât și în cele 18 comunități urbane, acest serviciu este destul de stringent și necesar. Crearea serviciului social centru de zi pentru copii în situație de risc, despre care a menționat și doamna viceprimar. Deci, la moment, se definitivează acest proiect de lege, proiect de decizie, ca să fie propus consilierilor municipali. Deci, ne propunem în fiecare sector să avem câte două asemenea centri de zi. Deci, anul acesta s-a reușit repararea 7 centri și dotarea 5 centri. Deci, ne propunem ca buget pentru anul 2022 pe acest segment 2.860,7 lei. Reparația a celor două centre în fiecare sector de capitale, ne propunem un buget de 5.685,60 lei. Pe lângă cele menționate, Direcția Generală a Protecției Copilului are în subziunea sa și centru comunitar pentru copii și tineri, circa 29 de centre la moment active, cu frecventarea 1.568 copii. Cheltuielile de personal provenizate
sunt de 12.388,8 lei, serviciile prestate 1.416,2 lei, materiale didactice 445 lei și cheltuieli suplimentare am pus 12.903 lei, anume pentru repararea centrului comunitare și stadioanelor aferite acestor centri comunitare. Avem circa 6 stadioane la centri comunitare care au pervenit solicitări de a reabilita aceste structuri. La fel, Direcția Generală a Protecției Copilului oferă indemnizații de stat pentru copii, în special copiilor cu tutelă și curatelă. Deci, dacă raportăm numărul de beneficiari în 2021 de 690 copii, s-au oferit peste 9.365,3 lei. Programat pentru 2022 avem 9.064 lei pentru un grup țintă de 670 copii. Pentru copii, pentru tinerii care își fac studiile și continuă studiile la școlile profesionale, la colegii și universități, iarăși Direcția Generală a Protecției Drepturilor Copilului, copiilor în situații de risc oferă indemnizație pentru ținerea de studii. Dacă cunoașteți că până în acest an acestea se ocupau de instituții de învățământ, odată cu modificarea legislației din 2020-2021, aceste cheltuieli se efectuează de către Direcția Generală a Protecției Drepturilor Copilului. Deci s-a prognozat din bugetul municipal 5.323,1 lei pentru tineri care își fac studii. Totodată, pentru abonamentele copiilor orfani, este prognozat 302,4 lei pentru un grup de 480 de copii și indemnizații zilnice la copii, începând cu ciclul de gimnazial, se achită din cadrul Direcției Generale și indemnizații zilnice de buzunar, care sunt oferite pentru 311 copii prognozați, în sumă de 1.733,8 lei. Deci, în mare parte, asta au fost prioritățile bugetare de partea Direcției Generale. Pentru întrebări, sunt gata să vă dau careva clarificări. Eu aș vrea să vă întreb, dar cine sunt acești 315 copii sau 311 prognozați? Sunt copiii în situații de risc, care se află în centre de deplasament. Dar care sunt centrele de deplasament? Care sunt centrele de deplasament? De exemplu, și doar de școală-internat. Gimnazia este gimnazia internat numărul 3, o singură instituție la moment. Inclusiv și acolo avem câțiva copii care sunt cu statut de situații de risc, care primesc indemnizații zilnice. Iar pe lângă gimnazia internat care menționați dumneavoastră, mai avem 6 centri de pasament care are grijă Direcția Generală a Protecției Copilului. Asta e o formă de protecție. Deci noi avem o instituție de tip rezidențial în ceea ce e gimnaziu internat, unde copiii trăiesc și învață. Asta e unica instituție care a rămas în teritoriul municipiului Chișinău. Dar Direcția Protecției Copilului are în subordinea sa alți copii, de fapt, care sunt în centrele acestea de plasament și, respectiv, ei în centre, a zis domnul, avem câte 16-20 în funcție de capacitate și de normative, copiii trăiesc în centru și învață în instituțiile publice care le au în proximitate. Și cum se monitorizează dacă copiii ăștia primesc bani? Păi, dar le se dau, există dacă nu se monitorizează. Da, da, deci, solicitările parvin de la managerii centrelor, care ne vorbesc lunar de câți copii sunt beneficiari de aceste indemnizații, după care aceste indemnizații se distribuie către Direcția Generală și se face proces verbal de primire de către copii, ei semnează pentru ce bani au primit indemnizațiile zilnice și astfel se monitorizează de către Direcția Evidență Contabilă a Direcției Generale. Începând cu clasa 5-a. Copiii i-ați întrebat măcar dacă îi primesc? Copiii am întrebat și am fost și în cadrul centrului de pasament și am văzut ce cumpără copiii de acești bani. Deci diferit. Deci vreau să zic că sunt, de exemplu, dacă vorbim despre casa comunitară, unde este manager Silvia Colontari, acolo copiii fac, adică acești bani sunt colectați pentru ca să-i aibă un cont la absorbire, da, depozitează.
La Casa Gavroș, de exemplu, când am mers, am văzut copiii cumpără și apă dulce, și chipsuri, adică diferit, adică nu este pus ceva obligatoriu pentru toți copiii. Fiecare copil acționează după dorința sa. Da, eu știm de acest proiect, dar ultima dată am spus toate alta întrebări. Mersi, nu? Da, vă rog. Roman Andrei, președinte Platforma Națională Tine pentru Participare Activă. Întrebarea este la domnul Cheretnic, e la domnul Tovăloi. Conform sondajul municipal realizat în anul 2021, pe un eșantion destul de specific, adică noi am avut un tânăr de vârstă 14-18 ani, raportat la trei tineri de vârstă 35, dar fiind structura demografică a populației municipiului Chișinău. Și totuși, 48,9% dintre respondenți au identificat problema bullying-ului ca o problemă importantă pentru tineri. Dacă vorbim despre, concret despre tinerii de vârstă gimnazială, liceală, care sunt mai afectați de către bullying, în anul 2019 s-a realizat un sondaj în CEF, și 86,4% din respondenți s-au evidențiat asta ca fiind o problemă care vizează direct. Respectiv, întrebarea este către municipalitate, dacă Direcția Educație sau Direcția Protecția Copiilor are în, acum în realizare careva programe pentru combaterea și prevenirea fenomenului bullying-ului. Mersi. Mulțumim de întrebare. Deci, noi ne referim la copiii și tinerii care sunt în situații de risc. Vreau să menționez cum a spus la început și doamna Tăsevici, Direcția Generală Protecția Copilului anul acesta a trecut prin reorganizare, procesul de reorganizare și avem, începând cu 1 iulie, o secție nouă care se numește Secția Prevenire. Și doamna manager acestei secții chiar este vis-a-vis de dumneavoastră, e vorba de Ana Bezobrazova, în care acționăm și prin activități de prevenire a riscului copiilor. Și deci, aceleași acțiuni de prevenire, sigur că sunt și incluse în activitatea Direcției Generale Educației prin Centrul Municipal Psihosociopedagogic, care la fel pentru anul 2022 ne-a propus să fortificăm capacitatea acestora. Acum ei sunt la proces dură de definitivare și actualizare a regulamentului de funcționare acestui centru. Respectiv, fortificăm capacitatea structurilor pe care le avem, astfel ca să excludem acest fenomen, într-adevăr, care a devenit mai periculos, mai ales în ultima perioadă. Mulțumesc! Da, mulțumesc! Alte întrebări? Noi vă mulțumim tare mult și repet invitația. Noi avem vineri la ora 11 în Centrul Național de Inovații în Educație la Universitatea Pedagogică în sala Clasa Viitorului. Vom avea prezentarea planului costificat de implementare a strategiei municipale pentru protecția drepturilor copilului, perioada 2022-2025. Și acolo va fi detaliat, deja prezentate, vor fi prezentate liniile bugetare și acele acțiuni pe care ni le-am asumat noi în calitate de municipalitate, consolidat, sigur că planul nu este doar a Direcției Protecția Copilului, este și a Direcției Educației, și a Direcției Sănătate, și Asistență Socială și acelor structuri care sunt conexe la protecția copilului și a familiei. Deci, noi vă mulțumim. Și vă așteptăm la acel eveniment. Domnul Ocerernăi, mergeți și reveniți, da? Da, eu vă mulțumesc mult. Despre cele rezultate, doamna viceprimară, informații detaliate mai găsiți și pe site-ul Direcției Generale Protecției Copilului. Unde aveți o invitație atât pentru colegii de la presă, pentru toți invitații despre eveniment, despre ore, despre posibilitatea ca acest eveniment să fie unul mixt, atât online cât și fizic, ca să puteți să valorifica acest eveniment. Mulțumim mult, o zi bună! După vă rog, până vă prezentați. Deci, în continuare, vom prezenta prioritățile bugetare pentru anul 2022 pe dimensiunea educației. Ca structură, eu vor doar câteva aspecte importante aș vrea să atenționez.
Prioritățile financiare au reieșit, în primul rând, din acea analiză și nevoie pe care le avem în domeniu. În primul rând, avem o creștere a dinamică a fluctuației elevilor. Deci noi avem o creștere a copiilor înmatriculați în școli. Anul trecut am avut o creștere de 3.700, anul acesta 3.400 de copii, respectiv nevoia este pentru a extinde rețeaua școlară și totodată de a extinde și rețeaua sau infrastructura în instituțiile de educație timpurie. Sigur că și alte aspecte care au fundamentat sau au stat ca argument pentru crearea bugetului municipal. În context, prima acțiune sau direcție prioritară este deschiderea grupelor noi în instituțiile de educație timpurie, ultimele, de fapt, grupi nefuncționale în acele spații în grădinițe, care n-au fost valorificate și acum, respectiv, le adaptăm, le îmbunătățim, le reparăm capital ca să extindem rețeaua în grădinițele deja existente. O altă prioritate sau direcție pe care ne-am propus, eu doar le listez, domnul Pavol, ordinează deja detaliat, este deschiderea grădinițelor noi. Cunoașteți foarte bine că am început deja procedura pe mai multe obiective de infrastructură în instituțiile de educație timpurie. Un alt aspect important, ceea ce vă ziceam, e vorba de extinderea școlilor sau a rețelei școlare. Respectiv, avem investiții în aceste spații, în primul rând, existente, cu extinderea capacității școlilor. Și o să vorbim mai jos. Un alt obiectiv e vorba de programul municipal de renovare a pavilioanelor, care deja sunt învechite. Acest procedeu sau acest proces a început în 2021 și va dura până în 2025, etapizat. În continuare avem obiectiv de îmbunătățire a infrastructurii instituțiilor atât de educație timpurie cât și a școlilor, acele acoperișuri care încă necesită intervenție și iarăși aici avem bugetați bani, tâmplăria pentru a eficientiza energetic instituțiile acolo unde este cazul. Avem programul municipal sanitație în școli și grădinițe, unde vor interveni pe reparația blocurilor sanitare, atât în grădinițe și în școli. Deci, iarăși, se va realiza etapizat în mai mulți ani, într-o perioadă de până în 2025. Avem, iarăși, ca prioritate finalizarea, cumva, îmbunătățirii infrastructurii blocurilor alimentare în școli și grădinițe. Avem infrastructura extrașcolară, vreau să atenționez că anul acesta ne propunem ca să și modificăm abordarea acestor instituții extrașcolare care prestează servicii în afara orelor de curs. Vom avea reparații și modernizarea. Sperăm să ne reușească, acum suntem în negocieri și cu parteneri și cu donatori, ca să reconstruim, regândim centrele extrașcolare. Avem o linie bugetară pentru asigurarea didactică cu materiale didactice suplimentar necesare pentru atât pentru școli și pentru grădinițele, ieșind din atât standardele educaționale care sunt aprobate de minister, cât și de anumite necesități pe care le au cadrele didactice. Și multe alte aspecte care deja sunt enunțate mai cumva mai restrâns în alte linii bugetare. Eu le-am menționat pe cele mai mari cu investiții extrem mai mari, majore, în aceste obiective. În continuare, am să rog șeful direcției, șeful adjunct al Direcției Generale Educație, Tineret și Sport, să menționeze deja detaliat pe fiecare obiectiv din cele listate de mine. Mulțumesc. Da. Eu vreau o întrebare tehnică. Unde se translează? Nu se translează. Nu se translează că este... Spune. Nu se translează nimic? Nu. Nu se translează. Ea se registrează și spune că am avut problemuți tehnice. Ah.
Da, deci să înțeleg că noi este nimeni... Este. Nu, eu înțeleg, dar din domeniul respectiv suntem doar... O să fie publicată. Nu, m-a interesat că din alte domenii au fost reprezentanții instituțiilor. Aici reprezentanții instituției n-au fost interes, n-au vrut, n-au fost invitați. Aceeași invitație pentru toți. Nu cred, nu cred. Să nu vină să nu spună prea multe. Nu cred. Invitația a fost... Este strană, pentru că noi educația are foarte multe probleme și că nu sunt manageri de instituții. Este strană când se face audiere publică a cheltuielor de educație, fără... unii din cei mai importanti actori ai acestui domeniu. Deci asta este interesant. Noi altceva am avut de drept. În primul rând, am făcut invitații speciale pentru mine. Anunțul despre discuțiile publice este public și tot, practic, continuu este actualizat. Respectiv, a venit cine a considerat că are nevoie de participare. Am invitat doar în mod special ca să răspundă la toate întrebările șefii de direcție de sectoare și direcția de sector erau și managerii, am văzut-o și pe doamna Negrei. A, s-a dus tot în comisie, da? Ok. Da, deci cu jos mai vine și doamna Negrei. Bun, suntem gata? Începem. Da, bună ziua, colegi! Într-adevăr, așa cum spunea și doamna Tăsevici, pentru acest an, pentru următorul an financiar, am ținut cont de proiectele, în primul rând, de proiectele care le-am început în anul 2021. De asemenea, proiectele noi care le vom începe pentru anul financiar 2022, cumva ar veni să soluționeze problemele ce țin de numărul de locuri în instituțiile de educație timpurii, dar în ultimii 2 ani avem tot mai multe și mai multe solicitări cu referire la înscrierea în instituțiile secundare, ori statistica este foarte clară în acest sens. În ultimii 5 ani de zile, numărul copiilor înscriși în instituțiile de educație timpurii este se menține la același nivel, pe când numărul copiilor care se înscriu în instituțiile secundare este în creștere, astfel este necesară extinderea, în mod special, a locurilor pentru instituțiile secundare. Dar să o luăm fiar în așa. Mă voi strădui să fiu foarte succint, în cont de faptul că la ora 17 deja avem o altă activitate. Ori sistemul educațional municipal include 150 de instituții de învățământ primar și secundar, dintre care 58 de instituții cu autonomie financiară. 19 instituții educaționale au statut privat, 154 instituții de educație timpurie, dintre care în oraș 127 și suburbii 27, 12 școli primare, grădinițe și complexe educaționale și 6 instituții private. În instituțiile de învățământ general din municipiu avem înscriși 133.539 minori, dintre care 96.522 sunt elevi din instituțiile secundare și 37.423 sunt copii din instituțiile de educație timpurie. Activează în instituțiile noastre 20.120 unități de personal, avem peste 20.000 de unități de personal, dintre care 684 sunt personal de conducere, 11.565 personal didactic, 3.185 personal auxiliar didactic și nedidactic și 4.685 personal auxiliar. În anul 2021 am reușit reparația capitală în 88 de instituții de educație timpurii cu un buget de 25.960.000 lei. Vorbesc de reparația pe anumite aspecte în aceste instituții. De asemenea, au fost inițiate proiectele de redeschidere a 3 grădinițe noi cu 20 de grupe beneficiari fiind 400 de copii. Suma alocată în anul curent era de 23.500.000. De asemenea, reparația capitală pentru extinderea a 5 școli a fost inițiată și cel mai probabil că în acest an finisem procedura de reparație la liceul teoretic ProSucces. Pentru anul viitor ne propunem doar dotarea acestuia.
De asemenea, este în proces deja de lucru instituția gimnaziu numărul 6, e vorba de fapt de sediul fostului gimnaziu numărul 6, care urmează a fi executată într-o perioadă de 3 ani de zile. Mai avem tot în acest an și sperăm foarte mult că până la sfârșitul anului reușim să finisăm lucrările pentru complexul educațional Lomonosov și este în proiectare liceul teoretic Waldorf cu un bloc de grădinițe. În anul 21 au fost redeschise 26 de grupe, suma alocată fiind 14.950.000 lei. De asemenea, au fost executate lucrări de reparație și dotare în 10 instituții de învățământ general cu o sumă totală de 30.379.000 lei. La moment sunt executate lucrările de instalare a 79 de pavilioane, suma fiind de 10 milioane de lei. Programul urmează să fie extins pentru 5 ani de zile, așa cum spunea și doamna viceprimar. Cu referire asta succint la realizările care le-am avut în 21, clar că ele sunt mult mai multe, dar vorbim despre proiecte care sunt cu extinsie în anul 22. Prioritățile pentru anul 2022 sunt următoarele. Se vor aloca 4.950.000 lei pentru redeschiderea ultimelor 9 grupe, și aici vorbim de două sectoare, botanică și centru, vedeți la ecran și instituțiile care, în care urmează a fi redeschise aceste grupe. De asemenea, vor fi în continuare prelungite proiectele care au fost inițiate în anul curent. E vorba despre două instituții de educație timpurie, instituția de educație timpurie numărul 3 și numărul 18 din sectorul Buicani. Și este vorba de instituția de educație timpurie 28, care iarăși urmează a fi finalizată în anul viitor. Pentru prima instituție, numărul 3, suma necesară este de 6.915.000. În anul viitor planificăm, am bugetat 10.915.000 lei. Pentru instituția de educație timpurie, numărul 18, 1.905.000 lei pentru finisarea proiectului. Iar la instituția de educație timpurie, numărul 28, 15 milioane. De asemenea, urmează pentru anul 22 să inițiem două proiecte în sectorul centru. Este vorba despre proiectarea unui bloc în cadrul instituției de educație timpurie 125 și replanificarea gimnaziului internat numărul 3, care urmează să devină un complex educațional cu inclusiv cu grupe de grădinițe. Iarăși au fost planificați 600.000 lei pentru proiectarea acestor lucrări. Cu referire la extinderea școlilor în anul 2022, suma care, sau sumele pe proiectele mari care ne le-am propus sunt următoare. Este vorba despre liceul Pro Succes, așa cum spuneam, dotarea instituției cu toate cele necesare, 5.500.000 lei. Gimnaziul numărul 6, proiectul total fiind de 73 de milioane, pentru acest an am 21 au fost alocat 10 milioane lei. Pentru anul viitor avem planificate 20 de milioane lei. De asemenea, urmează un alt proiect important în sectorul botanic, este vorba despre liceul Elena Alistar, unde urmează a fi construit blocul alimentar și Iulia Hașdeu, 5 milioane lei pentru inițierea lucrărilor de construcție a blocului alimentar supraetajat cu clasele primare. Referitor la extinderea școlilor în sectorul Buiucani, ne dorim foarte mult să reabilităm instituția fostul gimnaziu numărul 52 din strada Cornului. Suma totală a proiectului este de 26 de milioane de lei. Pentru anul viitor am planificat în buget 10 milioane de lei ca să inițiem lucrările de reparație. Proiectările deja sunt pe ultima sută de metri. Cu referire la extinderea instituțiilor școlare în sectorul centru, avem inclusiv solicitarea instituției Liceul Teoretic Vasile Lupu, unde avem și spații îndeajuns.
3.400.000 pentru a deschide inclusiv, a-l transforma în complex educațional și a deschide grupe de grădinițe. În sectorul Râșani urmează în continuare inițierea lucrărilor pentru construirea unui bloc de grădiniță. La blocul existent de 4 grupe au fost planificați 4 milioane de lei în acest sens. Vorbeam despre pavilioane. În 21 anul au fost alocați 10 milioane, pentru anul viitor la fel mențin suma de 10 milioane, cu extindere pentru anul 23, 24 și 25, astfel să reușim să reabilităm toate pavilioanele de pe teritoriul instituțiilor de educație timpurie. În acest an au fost planificați pentru reabilitare 69 de pavilioane. Numărul total a pavilioanelor care este în municipiul Chișinău este de peste 1000 de pavilioane. Da, exact. La moment, noi putem planifica doar sumele pentru reabilitarea acestora. Cât exact vor fi reabilitate în anul 22 sau 23 sau 24, n-aș putea să vă spun și nu știu dacă ar putea cineva să vă spune, fiindcă este vorba despre niște cifre estimative. Ca urmare a procedurilor de achiziții, deja vor fi stabilite exact cifra pavilioanelor, numărul pavilioanelor. Achiziții a ce? A lucrărilor de reabilitare a pavilioanelor. Și construcția lor. Și unde nu sunt numărul, sau nu există pavilioane în general pe teritoriul instituțiilor, acestea vor fi construite de la zero. Dar, nu știu, poate noi trebuie mai avem să discutăm acest subiect sau putem să continuăm această discuție aici? Așa, haideți. În continuare, pentru bugetul 2022 a fost planificat suma de 29.540.000 lei în vederea reabilitării sau reparațiilor la 90 de instituții de educație timpurii, comparativ cu 88 anul trecut și respectiv cu 25.900 suma comparativ cu anul trecut. Reparații generale la 65 de grădinițe, reparația acoperișurilor la 14 instituții, reparație sanitară și a sistemului de încălzire 23 de instituții de educație timpurie. Cu referire la reparația capitală a școlilor primare, avem 7 școli primare care au fost incluse, în sumă de 1.700.000 lei. 19 gimnazii au fost incluse cu un total de 6.970.000 de lei, 13 instituții fiind, fiind reparații generale, la 5 instituții reparația acoperișurilor și 3 gimnazii reparația sanitară, reparații sanitare și a sistemului de încălzire. De asemenea, pentru acest an, comparativ cu anul trecut, când nu am avut în principiu alocații cu referire la reparațiile pentru instituțiile secundare și nemijlocit licee, în acest an am propus alocarea a 34.270.000 lei, reparația în 50 de licee din municipiul Chișinău. În principiu este vorba despre reparații generale la 37 de licee, reparația acoperișurilor la 9 licee, reparația sanitară, a tehnicii sanitare și a sistemului de încălzire 3 licee și rețelele electrice 4 instituții. De asemenea, 2.200.000 lei sunt propuși pentru reparații în 7 școli sportive, 5 școli reparații generale, una reparația acoperișurilor, reparația tehnicii sanitare și a sistemului de încălzire, 3 instituții. Probabil toată lumea cunoaște că deja 2 ani, un an și jumătate practic, Direcția Generală Educație a pornit proiectul Educație Online la extins
completându-l cu toate cele necesare, dar la moment mai sunt anumite lucruri care urmează a fi corectate sau urmează a fi completate pe site. În acest sens au fost propuși pentru a fi alocați 1.450.000 lei și aici respectiv aveți descrierea de fiecare sumă necesară în acest sens. Nu voi intra în detalii, dacă este cumva necesar, revenim la acest subiect. Este foarte important pentru noi contractarea serviciilor de în afară de mentenanță, constructorul pentru activități interactive. Este un lucru foarte important care vreau să îl plasăm în cadrul bibliotecii online, astfel încât fiecare elev se poate să se autoinstruiască în baza lecțiilor care sunt plasate, dar și a activităților care sunt plasate pe această pagină. Voi trece peste prioritățile bugetare și țin de tineret și sport, în cont de faptul că astăzi deja au fost discutate odată. Dar este ceva interesant de tineret și sport aici? Poftim? Da, la ora 12 au fost discuțiile, pur și simplu... Dacă nu se întâmplă, trecem peste ele, nu avem. Au fost prezentate și discutate. De asemenea, în anul 2022 am planificat 10 milioane de lei pentru asigurarea cabinetelor școlare cu materiale didactice conform standardelor de dotare aprobate de către Ministerul Educației și Cercetării. E vorba despre standarde minime de dotare și aici vorbesc despre totalitatea materialelor didactice necesare, hărți în cabinetele de istorie, geografie, ustensile în cabinetele de fizică, chimie, biologie și tot ce are nevoie profesorul, astfel încât să poată avea o oră de plină cu foarte, foarte multă informație pentru copii. La fel, asta vreau să zic, la fel un lucru nou planificat în anul 2022 este vorba despre 5 milioane de lei pentru materiale didactice în instituțiile de educație timpurie. Vorbesc aici de toate cele necesare pentru a face activitățile la grupă. În mare parte, aceste lucruri în anii trecuți nu erau prezente și, într-un oarecare fel, eram nevoit să facem modificări de la un articol la altul pentru a procura minim hârtie sau hârtie colorată, creioane, etc. În acest an, calculele făcute de către colegii mei ne asigură că 5 milioane de lei vor fi suficiente, iarăși repet, pentru dotarea minimă a grupelor în vederea activităților educaționale. Respectivele sume de bani sunt repartizate în baza numărului de grupe pentru fiecare instituție. Per grupă. Exact. Per grupă. Rezidentele rămâne, le procură părinții ca să nu fie interpretări. Deci, eu exact asta ziceam, vorbesc despre dotarea minimă specificată în regulamentul de funcționare a instituțiilor. Vorbim despre rechizite minime, așa cum spune și doamna viceprimar, creioane, hârtie colorată, alte activități didactice, iarăși urmează să fie făcute procedurile de achiziții în baza procedurilor respective, în dependență de prețurile de piață care vor fi la momentul acela, vom reuși să dotăm mai mult sau mai puțin grupele din instituțiile de educație timpurie din municipiul Chișinău. Deci, ca să fie mai explicit, deci e vorba de acele rechizite comune pe care le utilizează toată grupa. Nu vorbim despre acele necesități individuale pentru fiecare copilaș, e vorba de asigurarea a cabinetului a fiecărei grupe cu necesități.
fie ghiduri, ca tablă, exact, suporturi informative, panouri informative, cartonașe de joacă, jocuri de dezvoltative, jocuri didactice, deci în sensul de activități comune care ar facilita și ar consolida baza didactico-materială pentru procesul educațional. Spuneți-mi, vă rog, da, această linie s-a mai practicat, s-a mai lucrat și până Asta e și e noutate, am atenționat mai sus pentru cabinete, 10 milioane pentru școală și 5 milioane pentru grădiniță. Cert este că avem niște standarde deja aprobate la nivel național, reieșind din acele standarde, toate procurările vor fi făcute în baza listei standardizate în documentele regulatorii ale Ministerului. Deci, reieșind din ceea ce deja este aprobat prin minister, sigur că mai există și acea necesitate individuală pentru fiecare grupă, da? Reieșind din specificul individual al grupelor, solicitările vor fi discutate și dacă va fi posibil, cu siguranță vor suplini acele necesități. Vreau să atenționez că mecanismul încă pentru municipii urmează a fi elaborat. Pentru prima dată, noi cu suportul șefilor de direcții va fi dezvoltat acel mecanism de distribuire, dar sigur că având deja anumite standarde, având minimul necesar pe care trebuie să-l aibă o grupă, de exemplu, de copilași de fiecare vârstă, acea grupă va fi dotată cu acel minim necesar, reieșind din recomandările existente. Dar atenționez că vorbim de lucrurile comune. Nu vorbesc de albumul particular sau individual pe care îl folosește fiecare copil. Nu vorbim de setul de hârtie colorată, de exemplu. Sigur că se procură la general ca să existe o rezervă fiecare grupă sau... dar nu vom putea acoperi dar absolut. Dar cine se calcule aproximativ cât ar deveni per grupă? Dacă se știe cam... Nu, dacă colegii o să rugăm acum, dacă avem 5 milioane de lei, numărăm grupele și împărțiți, vă rog, și o să mi-e trebuie la timp să văd. Dar vă răspund peste câteva minute.